Îți mulțumim, fratelui Iosif, pentru expunerea făcută. Iată, dragii mei, am ajuns și la finalul acestui program și înainte de a conduce pe ultimul drum, pe cea care este în mijlocul nostru, neînsuflețită, vă invit să ne ridicăm și vom încheia acest program lăudându-L pe Dumnezeu cu Imnul 229. Fericit este acela. Imnul 229. Fericit e tot acela care noi ce v-ați făcut, cereți sfatul de la Domnul, El atunci ne-a pierdut. Fericit cel ce ascultă glasul blândul lui Iisus, El are pace și mulțumire, dăruite chiar de sus. Fericirea din asta lume e ca valurilor spume, iar cea din ceruri ne-dată în daruri pe veci de Domnul Dumnezeu. Fericit cel ce în viață s-a împăcat cu Dumnezeu, va avea un scut puternic și va învinge tot ce-i rău. Fericirea din asta lume e ca valurilor spume, dar cea din ceruri ne-dată în daruri pe veci de Domnul Dumnezeu. Dorim să avem un nou moment în care să-i mulțumim lui Dumnezeu prin rugăciune. Pentru aceasta vă invit să plecăm din nou capetele noastre în timp ce noi ne vom pleca înaintea lui Dumnezeu. Tatăl nostru, Părinte Ceresc, în aceste momente triste de despărțire venim în fața Ta. Dorim să-ți aducem mulțumirea noastră pentru bunătatea Ta, pentru grija Ta părintească și pentru viața acestei mame care, iată, trăind o viață frumoasă, a dăruit societății și a adus pe lume pe acești copii și urmașii lor. Îți mulțumim, Doamne, că Tu i-ai binecuvântat, îți mulțumim că Tu i-ai dăruit o viață așa lungă și îți mulțumim că în această viață Tu te-ai făcut cunoscut prin cuvântul Tău. Amin. Ajută-ne ca să putem să urmăm exemplul ei bun, iar dacă ea a greșit undeva, să putem să iertăm, să putem să ocolim acele greșeli ale ei și să ne pregătim pentru acel moment când în împărăția Ta dorim ca să ne întâlnim. Te rugăm să binecuvintezi Tu cuvântul care a fost astăzi rostit aici. Ajută-ne ca să influențeze inimile noastre. Și dacă până în prezent poate am neglijat,
să putem să luăm hotărâri drepte, pentru că ziua de mâine nu este a noastră. Te rugăm ca să ne ajuți, ca și cu această ocazie să privim asupra menirii noastre, asupra țintei pe care ne-am propus și astfel în viața noastră să aibă prioritate lucrurile veșnice. Amin. În numele Lui Iisus te rugăm să ne ierți, să fii cu noi mai departe și în special te rugăm ca această familie îndoliată, acești copii care sunt împrăștiați în această țară și peste hotare să rămână aproape unul de altul, chiar dacă mama care îi lega nu mai există, dragostea lor să fie pentru unii, pentru alții și astfel să dea dovadă că într-adevăr ei sunt frați și copii tăi. Binecuvântează această comună, binecuvântează pe toți acei care caută un sprijin la tine, căci Tu ai promis, iar noi ne încredem în cuvântul lui Iisus Hristos, de aceea vrem să-ți aducem slavă, închinare în veci de veci. Amin. Amin. Cu această cântare și rugăciune, programul din locul acesta s-a încheiat. Dorim ca Dumnezeu să mângâie familia îndoliată, pe cei care suferă, iar harul și pacea sa să ne însoțească pe fiecare mai departe. Amin. Amin. În timp ce se vor face pregătirile pentru a conduce pe ultimul drum, rugăm fanfara și invităm.